Hello și bine ați venit la sesiunea de astăzi. Astăzi ne vom duce cu atenția mai mult către coloana noastră și mai exact către o anumită problemă a coloanei și anume scolioza. Foarte multe persoane cu care lucrez au această problemă scolioză. Am avut și eu și mulțumesc că datorită practicii s-a ameliorat. Dar ca să putem face lucrul acesta avem nevoie de conștientizare și dacă avem o scolioză destul de avansată, destul de adâncă, este bine să consultăm un specialist. Eu o să vă dau acum câteva tips and tricks să vă dați seama cam cum este scolioza voastră, dacă e pe partea dreaptă, dacă e pe partea stângă. De regulă este bine să aveți spatele fotografiat, să aveți coloana fotografiată când sunteți într-o postură relaxată, cum ar fi în picioare, dar într-o postură relaxată, sau dacă nu aveți posibilitatea unei astfel de fotografii, puteți să stați efectiv cum stau eu, înșezut, oasele bazinului să aveți grijă să fie în contact cu salteluța, coloana să fie dreaptă pentru voi, așa cum este, înseamnă drept pentru voi în acest moment, și să observați care umăr cade. De exemplu, dacă umărul acesta cade la voi, voi vedeți dreptul la mine stângul, înseamnă că partea asta este foarte întinsă, partea asta este contractată. Ce am nevoie să fac? Am nevoie să relaxez această parte și să tonific partea aceasta, astfel încât să găsesc echilibru. Lucrul ăsta putem să-l facem și cu ajutorul posturilor de yoga și cel mai important, avem nevoie de respirație. Chiar vreau să-ți imaginezi acum ce se întâmplă cu cutia toracică, cu coastele noastre în momentul în care suntem aici. Sunt apropiate. Bun. Și ca să creez spațiu, de fiecare dată spun, avem nevoie să respirăm. Știu că respirația este un lucru foarte simplu, dar avem nevoie să-l facem constant. Avem nevoie să respirăm profund constant, să inspirăm lung pe nas și să expirăm lung pe nas. Așa că vă invit să faceți exercițiile astea de câte ori puteți, să vedeți cum vă simțiți coloana și, foarte important, să fiți prezenți în posturi, chiar să vedeți cum vă simțiți în postura respectivă. Ce se întâmplă când fac pe partea dreaptă, ce se întâmplă când fac pe partea stângă. Scolioza, de fapt, este o asimetrie a părții drepte versus părții stângi. Vom începe înșezut. Înainte de asta chiar vă recomand ceva. Puteți să dați subscribe la canalul meu și să fiți anunțați de fiecare dată când voi uploada noi informații, pentru că, zic asta la început, pentru că la final s-ar putea să fiți relaxați, coloana voastră să se simtă atât de bine, că o să uitați să faceți acest lucru și cred că e foarte fain să fii atenționat atunci când o nouă practică vine către tine, pentru că o fac special pentru voi, special pentru tine. Rămânem înșezut, ne găsim o postură confortabilă, umerii cad departe de urechi. Tragem de burii către coloană, ochii sunt închiși și încercăm aici, cu ochii închiși, să ne vizualizăm postura, să observăm poziționarea umerilor. Chiar dacă ai ochii închiși, încep să-ți conștientizezi postura. Respirația rămâne momentan naturală. Și acum începe să observi cum se simte partea ta dreaptă față de partea stângă. Încearcă să scanezi fiecare parte de la bazin în sus. Du-te ușor cu atenția către respirație și vom începe să inspirăm lung pe nas și să expirăm la fel de lung pe nas. Continuă în ritmul tău și vreau să simți cum pe inspir abdomenul se umflă, coastele se deschid, pieptul se ridică și pe expir pieptul coboară, coastele se închid, relaxăm abdomenul. Continuă în ritmul tău să inspiri lung pe nas și să expiri la fel de lung. Dacă te ajută, poți să numeri pe inspir până la 4 și pe expir să păstrezi aceeași durată. Dacă este prea mult până la 4, poți să cobori până la 3. Nu te enerva, nu te frustra dacă vezi că momentan respirația ta nu este atât de lungă. Dă-i timp respirației tale, dă-i timp corpului tău.
Încă 3 respirații lungi, fără să le bruschezi, fără să te grăbești. Când am terminat, relaxăm respirația, deschidem ușor ochii și acum te invit să încrucișezi invers picioarele, pentru că de cele mai multe ori în cazul unei scolioze avem și probleme de asimetrie a bazinului și e bine să ne dăm seama și de acest lucru. Vom aduce palma dreaptă pe salteluță, brațul stâng vine deasupra. Umărul se duce departe de ureche, umărul jos, privesc către tavan. Încerc să strâng aici coastele și aici să las să se deschidă. Privirea către tavan, lasă umărul jos, inspiră lung, expiră, încearcă să vizualizezi cum respirația ta se duce către partea stângă. Inspiră, vină ușor la centru, închide ochii pentru câteva momente, lasă umerii jos. Deschide ochii și acum schimbăm partea, aducem palma stângă pe saltea, brațul drept vine sus, umărul coboară departe de ureche, deschide pieptul și acum respiră în partea dreaptă a corpului. Nu lăsa capul să târne, încearcă să ții cervicala activă, coboară cotul dacă îți permite. Dacă ai mobilitate, postura poate să fie și aici. Dacă mă chinui să ajung aici și mi se ridică de la sol fesierul, înseamnă că am nevoie să regresez postura. Inspiră, vină ușor la centru, închide din nou ochii. Observă cum se simte partea dreaptă față de partea stângă. Și ușor deschidem ochii și venim în Child's Pose, Extended Child's Pose, cu brațele întinse în față, fruntea în salteluță. Inspiră lung, întinde brațele către față, fruntea în saltea, lasă coloana să se întindă. Încearcă să nu ridici complet umerii către urechi, lasă umerii departe de urechi. Ridică ușor fruntea de la sol, mută brațele către partea stângă, lasă fruntea în salteluță. Vreau să simți acum cum inspir și expir din nou în partea dreaptă. Vizualizează cum coastele tale se deschid și cum pe partea stângă umărul tău vrea să vină către bazin și bazinul către umăr. Inspiră, vină ușor la centru și schimbăm partea. Lasă fruntea în saltea și continuă să inspiri lung pe nas, dar de data asta în partea stângă a trunchiului. Vizualizează spațiul care se creează între vertebrele tale. Fruntea rămâne în salteluță. Inspirăm lung. Întindem brațele în față. Fruntea în saltea. Împinge ușor în palme, ridică bazinul, trage acum de palme, vină cu palmele sub umeri, vârfurile degetelor de la picioare în salteluță, coatele privesc genunchii, împingem palme și du bazinul sus, în Downward Facing Dog. Genunchii pot fi ușor îndoiți, vreau să simți coloana cum se întinde, privirea se duce către tălpi. Inspiră lung pe nas, expiră la fel de lung. Aici vreau să simți cum trunchiul tău vrea să se ducă cât mai aproape de coapse. Tendința este să stăm undeva aici, coloana nu este dreaptă. Am nevoie să trag de coaste către coapse și în același timp să închid coapsele și să trag de buric către coloană. Coborâm ușor genunchii pe saltea. Încerc să aduc genunchii chiar sub oasele bazinului și venim cu brațele în față. Palmele se duc în față, fruntea vine în saltea. Întinde bine coloana, împinge activ în palme, exact ca și cum ai fi în Downward Facing Dog. Și acum ușor mută palmele către stânga. Încearcă să ții palmele în linie cu umerii și lasă fruntea în saltea. Respiră din nou în partea dreaptă a trunchiului. Fruntea rămâne în salteluță sau ușor sus. Eu, de exemplu, nu o țin pe saltea, vreau să simt spatele activ.
mai ales partea stângă. Partea stângă este activă, partea dreaptă se întinde. Inspiră, vină ușor la centru, întinde coloana, rămâi aici 2 respirații și apoi vină către dreapta cu palmele, lasă fruntea în saltea, dacă merge, dacă nu poți să stai cu fruntea sus, așa cum stau eu acum. Respiră în partea stângă. Inspiră, revină ușor la centru. Trage de palme către umeri, palmele chiar sub umeri, împingem palme și vină sus cu bazinul. Lasă privirea către genunchi sau către tălpi. Respirația rămâne din ce în ce mai profundă, cu fiecare expir, trag de vorii către coloană. Privesc înainte și pășesc cu talpa dreaptă între palme. Coborâm genunchiul stâng și venim cu bazinul perpendicular pe genunchi. Nu mă duc cu bazinul înainte, cum suntem obișnuiți, rămân cu bazinul sus. Am o linie dreaptă între linia bazinului și genunchi. Întindem brațul stâng sus, inspir și pe expir mă duc ușor în lateral. O să mă răsucesc un pic să mă vedeți. Duc ușor, astfel încât să creez spațiu în partea stângă și partea dreaptă trag de coaste în interior. Inspir lung aici, expir, trag ușor de cot la 90. Inspiră, deschide, expiră, coboară. Încă o dată, întind și rămân aici. Dacă aveți alteluța subțire, cum o am eu, s-ar putea să fie nevoie să puneți ceva sub genunchi. O păturică, un prosop. Inspiră, revenim ușor, aduc palmele pe saltea, împing în palme, duc piciorul în downward facing dog. Las călchele să coboare, împinge activ în palme. Observă dacă simt vreo diferență între partea dreaptă și partea stângă a corpului. Și acum pășește cu talpa stângă între palme, coboară genunchiul drept. Vin ușor cu bazinul în spate, am un unghi de 90 de grade și acum aduc celălalt braț sus. Cealaltă palmă poate să fie aici pe șold. Chiar te invit să vii cu palmele pe șold și să vezi să ai oasele bazinului în aceeași linie. S-ar putea dreapta să fie coborâtă și stânga ridicată. Am nevoie să poziționez oasele bazinului astfel încât să păstrez un aliniament corect al trunchiului. Brațul drept sus, inspir și pe expir mă duc ușor către stânga. Mă mai întorc un pic să mă vedeți din lateral. Respir acum în partea dreaptă, partea stângă se contractă, trag de coaste în interior. Inspir, pe expir trag de cot. Inspiră, deschide. Expir, cobor. Încă o dată, deschid, rămân aici. Privește într-un punct fix, să-ți poți menține echilibru, s-ar putea să fie o provocare aici. Depinde de depinde de stare. Revenim ușor, aducem palmele pe saltea, pășesc în spate, în downward facing dog, rămâi aici 3 respirații. Întoaie genunchii, vreau să simți cum împingi activ în palme, privirea către tălpi. Inspiră lung pe nas, expiră la fel de lung. Privesc înainte și ușor pășesc în față, fără să mă grăbesc. Poate să fie un pas, pot fi 2, 3. Inspir, mă ridic la jumătate. Expir, cobor fruntea către genunchi. Încearcă să îndoi ușor genunchii, să nu stai cu spatele curbat aici. Îndoaie genunchii, învață să-ți folosești genunchii. Abdomenul vrea să vină către coapse, este primul care vrea să atingă coapsele, apoi pieptul și apoi fruntea care se duce către tibii. Inspiră lung și ușor, ridică-te fără să te grăbești. Brațele se duc sus, urmărește palmele. Expiră, coboară palmele în dreptul pieptului. De aici rămânem cu tălpile depărtate la nivelul bazinului. Poți să îndoi ușor genunchi. Bazinul împinge în față, coccisul se duce în jos.
Ridică brațul drept sus, inspiră lung, privește într-un punct fix și apoi du-te ușor în lateral. Rămâi aici timp de 5 respirații. Vreau să simți aici cum închizi coastele. Privește în punctul tău de focus și rămâi cu atenția la respirație. Inspiră, revină ușor la centru și schimbăm, ridicăm celălalt braț sus. Inspir lung, creezi spațiu și pe expir întind. Din nou contract acum partea opusă, privirea într-un punct fix, pot să-mi zâmbesc pentru că am de ce, am ales să-mi aloc câteva momente corpului, să am grijă de el. Inspiră, revină ușor. Vom păși cu talpa stângă în spate. Am o linie dreaptă între călcâiul din față și călcâiul din spate sau călcâiul din față și mijlocul tălpii din spate. Fiecare poate să încerce să vadă care variantă este potrivită. Aducem brațele în linie cu umerii. Inspir lung aici, întind coloana. Expir, relaxez umerii departe de urechi. Inspiră, du-te ușor înainte. Închide coastele aici și coboară ușor. Privirea merge către brațul de sus, pot să aduc palma pe șold dacă mi este mai ușor, dacă simt că mă doare umărul și vreau să simți cum deschizi pieptul. Partea asta se întinde, aici simt cum umărul vine mai aproape de șold. Rămânem aici încă 3 respirații, încerc să nu mă las aici suspendat, încerc să țin greutatea din cor. Inspiră, revină ușor și schimbăm partea. Efectiv mă răsucesc către cealaltă parte, întind brațele în linie cu umerii, las umerii să coboare, expir. Inspiră, du-te înainte, expiră, coboară. Pieptul rămâne deschis. Închid aici coastele ușor se deschid, palma poate să vină pe șold, umărul deschis, nu contează cât de mult te duci în postură de data asta și în general contează cum se simte partea de jos față de partea de sus. Cum contract partea de jos și lasă să se întindă partea de sus. Încă 3 respirații lungi, profunde. Dacă ai probleme cu cervicala, privirea poate să fie în jos. Inspiră, vin ușor, sus, fără să te grăbești. Pășesc în fața salteluței. Inspir, brațele sus. Expir, cobor ușor, aduc palmele pe saltea. Pășesc cu dreptul în spate, stângul în spate. Cat cow stretch, câteva mișcări, lasă pe inspir să se deschidă pieptul și pe expir curbează. Inspiră, deschide. Expiră, curbează, continuă ritmul tău fără să te grăbești. Și ultima dată, curbezi și cobor bazinul pe călcâie, brațele pe lângă corp, rămânem aici câteva momente, câteva respirații lungi, profunde și vreau să observ cum se simte acum coloana. Lasă umerii să cadă grei și vreau să încep ușor cu fiecare respirație, să lași respirația să încetinească. Inspiră, ridică-te ușor. Și acum poți să alegi să te întinzi în Shavasana, să te întinzi pe spate, relaxat, complet, sau poți să închei aici alături de mine. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, sper că v-a plăcut, sper că v-a prins bine și dacă simțiți că aveți nevoie de mai multe sfaturi pe partea asta de scolioză, pe partea de probleme ale coloanei, puteți să-mi dați un mesaj, puteți să mă contactați pe Instagram, pe Facebook sau să-mi lăsați aici un comentariu pe YouTube. Vă îmbrățișez și nu uitați să dați subscribe, să fiți notificați de fiecare dată când voi uploada noi practici. Să aveți o zi minunată! La revedere!